slăvit să fie Domnul, care ne-a dat viață, ne-a dat sănătate, ne-a prilejuit ocazia să putem să fim în locul acesta. Vă invit să stăm cu toți în picioare și prin fratele Viorel Tanal va veni aici mai în față și loc fratele Vasile să-i dea un microfon și să rostească rugăciunea de început a slujbei din această zi. Fii binecuvântat, Dumnezeul nostru din ceruri. Suntem așa de recunoscători, Doamne, înaintea Ta pentru seara aceasta. Aleluia! Și îți mulțumesc pentru că ne-ai dat harul, Doamne, și posibilitatea ca în ziua de astăzi, Doamne, să fim adunați aici, în acest lăcaș, Doamne, construit cu puțin timp în urmă și îți mulțumim căci avem și noi ocazia să venim înaintea Ta în locul acesta, să Te binecuvântăm pe Tine, Doamne, recunoaștem că Tu ești Dumnezeul nostru, depindem de Tine în toate activitățile noastre și de aceea Te rog frumos că în această seară, Doamne, să fii prezent cu noi în locul acesta. Ne vom închina înaintea Ta, Doamne Dumnezeule, și vom veni cu problemele noastre, cu durerile noastre. Asta facem mereu și mereu atunci când ne închinăm înaintea Ta. Venim la Tine, Doamne, și îți spunem tot oful nostru, toate durerile noastre, dar în această seară, mai presus decât problemele noastre, am vrea ca cuvântul Tău să fie rostit-o, Doamne, în locul acesta. Doamne, Te rog pentru satul acesta, pentru Bistra Mureșului, pentru Comuna Deda, Doamne, pentru oamenii din localitatea aceasta, Doamne, ca Tu să lucrezi la inima lor, Doamne. Dă-ne nouă o inimă mai bună, Doamne, o deschidere mai mare pentru ei. Și în felul acesta, Doamne Dumnezeule, să putem să Te slujim pe Tine, să vină oameni care să Te accepte pe Tine, să Te caute pe Tine, Doamne. Acesta este scopul nostru, de aceea ne închinăm înaintea Ta, Doamne, și ne-am rugat pentru seara aceasta, ne-am rugat pentru seriile acestea de evangelizare care vor fi aici în Bistra și Te rog, Doamne Dumnezeule, ca puterea Ta, mâna Ta, numele Tău cel Sfânt să fie slăvit și binecuvântat în locul acesta, Doamne. Îți mulțumim pentru că ne-ai dat frați, Doamne, ne-ai dat surori. Îți mulțumim pentru că ne-ai crescut pe aceste meleaguri și pentru că ne-ai dat viață și în această zi putem să ne închinăm înaintea Ta. Fii slăvit, Doamne! Mă rog, Doamne Dumnezeule, pentru cei veniți de departe, pentru cei de aproape, pentru cei din sat, peste tot să lași pacea Ta, Doamne, bucuria mântuirii să fie în inimile noastre, Doamne. Mă rog pentru slujba care va fi în locul acesta, pentru frații care vor vorbi cuvântul Tău, Doamne, să-i îmbraci cu putere de la Tine, Doamne, să-i călăuzești, Doamne Dumnezeule, și în felul acesta toți vom fi mulțumitori înaintea Ta, pentru că ești Dumnezeul nostru. Cuvântul Tău, Doamne Dumnezeule, să atingă inima noastră în această seară, Te rog frumos, ai milă de noi și în sensul acesta dă-ne o inimă bună, Doamne, să putem ca atunci când vom pleca din locul acesta, să plecăm mai bun, Doamne, să plecăm schimbați, să plecăm, Doamne Dumnezeule, împăcați cu Tine și la plecare din locul acesta nimeni să nu se simtă singur. Te avem pe Tine, Doamne, ca Domn și Mântuitor al vieții noastre și peste greutățile noastre, peste problemele cu care ne confruntăm, ești Tu, Domnul nostru, fii slăvit și binecuvântat. Numele Tău să fie slăvit în veci de veci. Amin. Să lași păcatul să te
E atât de adevărat un lucru pe care vi-l vă spune dumneavoastră în momentul acesta. Încă de când am fost concepuți în pântecele mamei noastre, am depins de cineva. Și acela este Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui. Dacă nu depindeam de El, nu eram aici în seara aceasta. Dacă nu era bunătatea Lui, nu eram aici, cu siguranță. Iată că Dumnezeu ne-a dat încă o zi de pace. În țara noastră, în comuna noastră, în satul acesta, în familiile noastre. Și putem, de data aceasta, să ne întâlnim aici, spre slavă lui Dumnezeu. Pentru a ne întări credința noastră și a-i spune lui Dumnezeu ceea ce ne apasă. Pentru că dorim să începem cu un timp de rugăciune, cu o rugăciune, din cauza că depindem de Dumnezeu. Și El ne dă har. El ne dă sănătate, El ne dă putere, El ne dă viață. El a făcut ca să fim în locul acesta, nu meritele noastre, ci bunătatea Lui. Slăvit să fie numele Lui. De aceea am dorit să citesc un psalm care vă invit să vă ridicați în picioare și apoi fiecare vom veni cu rugăciunea noastră personală înaintea lui Dumnezeu. Pentru nevoile noastre. Pentru cuvântul pe care vrem să-l ascultăm în seara aceasta. Și vom spune așa, Doamne, în această zi
zi vrem să mi te descoperi și mie. Vreau să te cunosc mai mult. Vreau să fii Dumnezeul meu, Mântuitorul meu personal. Să am o relație cu tine. Pentru că nu e de ajuns să avem o religie. Nu e de ajuns să avem o credință. Putem crede în Dumnezeu. Și cu toții credem. Dar având o relație cu El, îl simți în inimă. Îl simți când îți ia povara. Îl simți când îți ia greutatea. Îi simți eliberarea Lui. Îi simți bucuria pe care ți-o dă în inimă. Slăvit să fie numele Lui. Și pentru aceasta dorim să ne rugăm în seara aceasta ca El să-și reveste îndurarea Lui peste noi, să ne binecuvinteze, ascultând cuvântul din această seară, fiecare să ne dea Domnul fiecare un mesaj potrivit cu starea noastră, cu dorința noastră, cu puterea noastră, cu credința noastră. Slăvit să fie Domnul. Amin. Și iată ce scrie Psalmul 135. Lăudați pe Domnul! Lăudați numele Domnului, lăudați-i gloria Domnului, care stați în casa Domnului, în curțile casei Dumnezeului nostru. Lăudați pe Domnul, căci Domnul este bun. Cântați numele Lui, căci este binevoitor. Căci Domnul și-a ales pe Iacob, pe Israel, ca să fie a Lui. Știu că Domnul este mare și că Domnul nostru este mai presus de toți Dumnezeii. Domnul face tot ce vrea în cerul și pe pământ, în mări și în toate adâncurile. El ridică nori de la marginea pământului, dă naștere la fulgere și ploaie și scoate vântul din cămările Lui. Amin. Haideți să ne închinăm înainte la Dumnezeu, așa cum știm fiecare. Și aș dori ca Domnul să ne asculte rugăciunea în seara aceasta. Amin. Părinte bun, păstorul de Dumnezeu, recunoștință și mulțumire, Doamne, stăm în fața Ta. Mulțumim Sfântul Harul pe care îl avem în după masa aceasta, Doamne. Să fim la închinare, să fim în prezența Ta. Te lăudăm și Te slăvim, Dumnezeule mare. Te lăudăm și Te slăvim, Dumnezeule bun. Și dorim după masa aceasta arde și binecuvântarea Ta, Doamne, să fie revărsată peste noi. Mărire numele Tău, descoperirile Tale dumnezeiești, doream și după masa aceasta, să le descoperi, Doamne, mijlocul nostru și apia, plecând din locul acesta, Doamne, să avem siguranța că avem intrarea de plină în Împărăția Ta. O, îndură-te de noi, păstorule iubit! Îndură-te de noi, păstorule mare! Și Te rugăm după masa aceasta, ajută-ne cu adevărat să fim gata, Doamne, pentru a răspunde chemării Tale, Doamne, conform Duhului Sfânt, conform Evangheliei Tale, Doamne. Dorim să ne apropiem de Tine, Dumnezeu. Dorim ca fiecare clipă, fiecare moment al vieții noastre să trăim această siguranță că, Doamne, ne se va deschide Împărăția Ta. Ne vei chema pe nume, mărire numele Tău, slavă numele Tău. Ascultă-ne, Doamne, ia minte, Dumnezeule, și lucrează în mila Ta și în îndurarea Ta cea mare. Lăudați să fie numele Tău. Ne-a mărit.
pregătește-te ca să-L întâlnești pe Dumnezeu. Strigă Duhul Sfânt, pregătește-te, Israele, tu poporul meu. Pregătește-te, pregătește-te, ca să-L întâlnești pe Dumnezeu. Strigă Duhul Sfânt, pregătește-te, Israele, tu poporul meu. Prin Amos prorocul, Domnul a vorbit, te pasă popor că l-ai iubit. Pe câine șarte încă rătăcea și cuvântul sfânt ne socotea. Pregătește-te, pregătește-te, ca să-L întâlnești pe Dumnezeu. Strigă Duhul Sfânt, pregătește-te, Israele, tu poporul meu. Pregătește-te, pregătește-te, ca să-L întâlnești pe Dumnezeu. Strigă Duhul Sfânt, pregătește-te, Israele, tu poporul meu. Într-o cel mare te va încălzi, când pământul cerul vor pieri, și văzând cerușa din al tău trecut, ce-ai să spui atunci am fi pierdut. Pregătește-te, pregătește-te, ca să-L întâlnești pe Dumnezeu. Strigă Duhul Sfânt, pregătește-te, Israele, tu poporul meu. Pregătește-te, pregătește-te, ca să-L întâlnești pe Dumnezeu. Strigă Duhul Sfânt, pregătește-te, Israele, tu poporul meu. Pregătește-te, pregătește-te, ca să-L întâlnești pe Dumnezeu. Strigă Duhul Sfânt, pregătește-te, Israele, tu poporul meu. Suflete ce ești iubit și ales de Domnul, când ești chemat să fii lumină pe pământ, să știi că Domnul te-a păstrat și vrea să fii augurat, pe Cel te-a răscumpărat cu sânge sfânt. Să știi că Domnul te-a păstrat și vrea să fii augurat, pe Cel te-a răscumpărat.
să treci prin grele încercări. Să-ți vezi că și problema ta Iisus ți-o va rezolva, că așa ți-a fost să treci prin grele încercări. Ascultă astea ta, mamă, când mai este cu tine pe pământ, că-ți va veni și clipa grea, când te vei despărți de ea și vei ajunge ceasul când o te plângând. Că-ți va veni și clipa grea, când te vei despărți de ea și vei ajunge ceasul când s-o te plângând. Ia pentru voi ce ați rămas să fac pe lume, când trăiesc voi mamă noi să mai aveți, cu ochii disperați spre noi, de fața nostru mântuitor, și inimitorul crește iar să mai vedeți. Cu ochii disperați spre noi, pe fața nostru mântuitor, și inimitorul crește iar să mai vedeți. Să iubești curajați nici când pe care, și inimă nădejde vie să purtați, în țara dincolo de noi, pe slipa Domnului popor, și deci o să vă bucurați că moștri frați. În țara dincolo de noi, pe slipa Domnului popor, și deci o să vă bucurați că moștri frați. Iubiții mei, haideți cu toții la Golgota, să ne plecăm genunchii rugăciune jos, căci El e totul pentru noi, în suferință și nevoi, din vestea nopții El ne-a scos, Iisus Hristos. Căci El e totul pentru noi, în suferință și nevoi, din vestea nopții El ne-a scos, Iisus Hristos. Unde postărie întrevedere voi, când s-a bătut nori negri peste noi, ape mari și mare când a zăvărit, doar cu tine, Doamne, noi am biruit. Ape mari și mare când a zăvărit, doar cu tine, Doamne, noi am biruit. Când fiorul morții noaptea ne-a încercat, am simțit prezența ta neîncetat. Prin furtuni și necuri, prin necazuri grele, când noi ai stat, mare Dumnezeu. Prin furtuni și necuri, prin necazuri grele, când noi ai stat, mare Dumnezeu. Parcă Iisus aici a adorat, cu tine la cârmă, mare împărat. O să vină varul
te vor atinge lege din groapă. Când strigă nenorocit, Domnul scapă. Întinde mâna lui Iisus, întinde mâna. De El ascultă chiar și marea și furtuna. Când poruncește El, nici focul nu mai arde. Fără voia Lui, păcatul fiind de nu scade. Și nu te vor atinge lege din groapă. Când strigă un nenorocit, Domnul scapă. Gândească-ne în pas cu Domnul, să simți cum îți veghează somnul. Râsul din just dea putere, în suferință mângâiere. Întinde mâna lui Iisus, întinde mâna. De El ascultă chiar și marea și furtuna. Când poruncește El, nici focul nu mai arde. Fără voia Lui, păcatul fiind de nu scade. Și nu te vor atinge lege din groapă. Când strigă un nenorocit, Domnul scapă. Întinde mâna lui Iisus, întinde mâna. De El ascultă chiar și marea și furtuna. Când poruncește, nici focul nu mai arde. Fără voia Lui, măcarul fiind de nu scade. Și nu te vor atinge lege din groapă. Când strigă un nenorocit, Domnul scapă. Era și stare în ascultare, nu te omoară vreo încercare. Nu te împinge vreo ispită, că a fost pe cruce miluită. Întinde mâna lui Iisus, întinde mâna. De El ascultă chiar și marea și furtuna. Când
Întinde mâna lui Iisus, întinde mâna. De El ascultă chiar și valea și furtuna. Când poruncește El, nici focul nu mai arde. În voia Lui măcar întinde până stare. Și nu te vor atinge lei ce-i groapă. Când strigă un nenorocit, Domnul scapă. Pământul este mare, dar pentru tine-i mic. Zidul tu l-ai așezat și stă pe nimic. Lumea cât de multă, toată e a ta. Pentru fiecare ți-ai trimis pâinea. Doamne, Doamne, mare slava ta, Te-ai făcut ca să rodească chiar și seceta. Doamne, Doamne, minunatul ești, căci pe toți în bunătatea ta Tu ne hrănești. Doamne, Doamne, mare slava ta, Te-ai făcut ca să rodească chiar și seceta. Doamne, Doamne, minunatul ești, căci pe toți în bunătatea ta Tu ne hrănești. Pentru bunătate te-a lăudat, câtă înrugare ți-ai mai revărsat. Omule, în toate ore l-ai slăvit, ți-ai lungit viața și-n veci ai trăit. Doamne, Doamne, mare slava ta, Te-ai făcut ca să rodească chiar și seceta. Doamne, Doamne, minunatul ești, căci pe toți în bunătatea ta Tu ne hrănești. Doamne, Doamne, mare slava ta, Te-ai făcut ca să rodească chiar și seceta. Doamne, Doamne, minunatul ești, căci pe toți în bunătatea ta Tu ne hrănești. Pentru toate astăzi noi îți mulțumim, chiar și în clipe grele te plângi și suspini. Vrem întotdeauna să te lăudăm, numele Tău mare veșnic să-L cântăm. Doamne, Doamne, mare slava ta, Te-ai făcut ca să rodească chiar și seceta. Doamne, Doamne, minunatul ești, căci pe toți în bunătatea ta Tu ne hrănești. Doamne, Doamne, mare slava ta, Te-ai făcut ca să rodească chiar și seceta. Doamne, Doamne, minunatul ești, căci pe toți în bunătatea ta Tu ne hrănești. Frate păstor, dragi oameni lui Dumnezeu,
Aș vrea, pentru respectul Cuvântului Sfânt, să vă invit să stați ridicați cu toții pe picioare, să ascultăm un cuvânt al Domnului din Scriptură și anume Evanghelia de Luca, la capitolul 7, de la versetul 36 până la versetul 50. Spun mereu lucrul acesta atunci când citim Cuvântul lui Dumnezeu, să ne ajute Bunul Dumnezeu să fie liniște în sufletul nostru, în inima noastră, și să-L primim ca și din partea lui Dumnezeu. Doamne ajută! Un fariseu a rugat pe Iisus să mănânce la el. Iisus a intrat în casa fariseului și a șezut la masă. Iată că o femeie păcătoasă din cetate a aflat că el era la masă în casa fariseului, a adus un vas de alabastru cu mir mirositor și stătea înapoi lângă picioarele lui Iisus și plângea. Apoi a început să-i stropească picioarele cu lacrimile ei și să le șteargă cu părul capului ei. Le-a sărutat mult și le ungea cu mir. Când a văzut lucrul acesta, fariseul care îl poftise și-a zis: omul acesta, dacă ar fi un proroc, ar ști cine și ce fel de femeie este cea care se atinge de el, că este o păcătoasă. Iisus a luat cuvântul și a zis: Simone, am să spun ceva. Spune învățătorului, a răspuns el. Un cămătar avea doi datornici. Unul îi era dator cu 500 de lei, iar celălalt cu 50 de lei. Fiindcă n-aveau cu ce plăti, i-a iertat pe amândouă. Spune-mi, dar, care din ei îl va iubi mai mult? Simon i-a răspuns: socotesc acela căruia i-a iertat mai mult. Iisus i-a zis: drept ai judecat. Apoi s-a întors spre femeie și i-a zis lui Simon: vezi tu femeia aceasta? Am intrat în casa ta și nu mi-ai dat apă pentru spălarea picioarelor, dar ea mi-a stropit picioarele cu lacrimile ei și mi le-a șters cu părul capului ei. Tu nu mi-ai dat sărutare, dar ea, de când am intrat, n-a încetat să sărute picioarele. Capul nu mi l-ai uns cu un de lemn, dar ea mi-a uns picioarele cu mir. De aceea îți spun, păcatele ei, care sunt multe, sunt iertate, căci a iubit mult, dar cui îi se iartă puțin, dar iată, puțin iubește puțin. Apoi a zis femeii: iertate-ți sunt păcatele. Cei ce ședeau cu el la masă au început să zică între ei: cine este acesta de iartă chiar și păcatele? Dar Iisus a zis femeii: credința ta te-a mântuit, du-te în pace. Vă rog să ocupați locurile. Dragi oameni ai lui Dumnezeu, aș vrea înainte ca să poposim asupra acestui cuvânt pe care l-am citit din Scriptură, deschizând, fratele păstor, aici slujba din ziua aceasta, spunând că aproximativ pentru 2 ore sau 2 ore și ceva, aici se va cânta pentru gloria și slava Domnului, aici se va predica Evanghelia, într-un loc, am înțeles eu, o construcție nouă, și Dumnezeu să binecuvinteze și felicit
primăria și cei ce au făcut acest lucru, Dumnezeu să-i binecuvinteze și Dumnezeu să le răsplătească. Dar eu m-am gândit în momentele acelea când fratele păstor spunea acest lucru, la un anume Iacob din Scriptură, care la un moment dat s-a uitat la starea lui pentru că n-a vegheat. Și a văzut că nu mai este locul lui acolo acasă. Și Biblia spune în Genesa 28 că a luat fuga spre Mesopotamia. Un Iacob care știa ceea ce a făcut, știa ceea ce se poate întâmpla, ia fuga spre Mesopotamia și Biblia spune la capitolul 28 din Genesa, de la versetul 10 în jos, Iacob, spune cuvântul Domnului, a plecat din Beersheba și a luat drumul spre Haran. A ajuns într-un loc unde a rămas peste noapte, căci a sfințise soarele. A luat o piatră de acolo, a pus-o căpătâi și s-a culcat în locul acela, pentru că cântăm noi creștinii o cântare frumoasă, inspirată din acest pasaj și spunem noi și o piatră, căpătâi dacă aș avea, tot fericit aș fi și în glas aș glăsui, vreau lângă Dumnezeu. Și Iacob spune Biblia mai departe, versetul 12, și a visat o scară rezemată de pământ, al cărui vârf ajungea până la cer. Îngerii lui Dumnezeu se suiau și se coborau pe scara aceea. Și Domnul stătea deasupra ei și zicea, eu sunt Domnul Dumnezeul tău, tatălui tău Avram și Dumnezeul lui Isaac. Pământul pe care ești culcat, ți-l voi da ție și seminției tale. Sămânța ta va fi ca pulberea pământului. Te vei întinde de la apus la răsărit, la miază noapte și la miază zi. Și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine și în sămânța ta. Iată, eu sunt cu tine, te voi păzi pretutindeni pe unde vei merge și te voi aduce înapoi în țara aceasta, căci nu te voi părăsi până nu voi împlini ce-ți spun. Iacob s-a trezit din somn și a zis, cu adevărat Domnul este în locul acesta și eu n-am știut. Am vrea în locul acesta unde s-a cântat, în locul acesta unde dorim cu toții să proclamăm pe Dumnezeul nostru ca Tată și Suveran, să proclamăm pe Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre, și să proclamăm pe Duhul Sfânt, Mângâietorul vieților noastre și călăuza vieții noastre. Am vrea cu toții în locul acesta, cu adevărat, să-L vedem pe Dumnezeu, să-L simțim pe Dumnezeu și să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Iacob asta a spus. Când Dumnezeu i-a dat acea revelație extraordinară și știm, Iacob plecase de acasă pentru că furase binecuvântarea, dreptul de întâi născut al fratelui său, Esau, și a fost sfătuit să plece. Priviți omul acesta care în pământul acela străin, în pământul acela în care n-ar fi putut să-i dea nimic Dumnezeu, îi dea cea mai extraordinară revelație din viața lui. Și auziți ce spune el după ce s-o trezit din somn, după ce Dumnezeu i-a vorbit că va fi cu el, va fi cu sămânța lui, îl va binecuvânta. Și auziți ce spune mai departe, i-a fost frică și a zis, cât de înfricoșat este locul acesta. Aici este casa lui Dumnezeu.
Aici este poarta cerului. Și Iacob s-a sculat dis de dimineață. A luat piatra pe care o pusese căpătâi, a pus-o ca stâlp de aducere aminte și a turnat un de lemn pe vârful ei. A dat locului aceluia numele Betel, dar mai înainte cetatea se chema Luz. Aș vrea, dragi oameni ai lui Dumnezeu, dragi creștini, în după masa aceasta, când încă mai avem libertatea de a putea să proclamăm cuvântul sfânt al Domnului, a vrea fiecare dintre noi să fim atenți la viața noastră, să fim atenți cum ne trăim viața. Una din cântări, corul ne provoca: pregătește-te, pregătește-te. O altă cântare ne provoca: dă-i mâna lui Iisus. În după masa aceasta am vrea împreună cu toții să ne pregătim cu adevărat pentru Împărăția lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Iacob a fost îmbărbătat de acea vedenie și n-a uitat. Când Iacob se întoarce și trece pârâul Iabocului, din acel om singur, Iacob înțelege ceva. Trebuia să se întâlnească cu fratele său și acum avea neveste și avea rob și avea roabe, dar n-avea acea relație despre care se amintea aici cu Dumnezeul lui Israel, cu Dumnezeul pe care el l-a întristat. Și acolo la pârâul Iaboc, Iacob face ceva deosebit. Duce o luptă și se roagă înaintea Domnului și știe, se spunea de aici, numai cu Domnul și numai prin El avem biruință și dorim în după masa aceasta, în seara aceasta, Dumnezeu să ne dea biruință fiecăruia. Dar știți ce înseamnă aceasta? Iacob la un moment dat se lupta și spune Iacob: nu te voi lăsa până nu mă binecuvintez, pentru că turmele mele, robii mei și roabele mele n-au nicio valoare. Vreau să fii Tu, Doamne, cu mine. Și atunci Îngerul Domnului, în lupta aceea, spune Scriptura, că l-a lovit la coapsă și a început să meargă șchiopătând și numele lui a fost schimbat în Israel, cel ce luptă cu Dumnezeu. Aș vrea după masa aceasta, Dumnezeu, să ne dea biruință fiecăruia. Și am vrea cu frică și cu teamă să stăm în fața prezenței lui Dumnezeu, în fața cuvântului lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu este sfânt, este drept și este curat. Dacă împărățiile, dacă împărații și poate oamenii din jurul nostru uneori ne dezamăgesc prin promisiunile Lui, Dumnezeu nu ne lasă singuri. Binecuvântat să fie numele Domnului. Doresc Dumnezeu din ceruri să ne binecuvânteze pe toți și cu adevărat să ne pregătim. Și știți la ce vă provoc? Fiecare dintre dumneavoastră să medităm la starea pe care noi o avem în momentele acestea. Oare ni se deschide de plin intrarea în Împărăția lui Dumnezeu? Starea pe care o avem în momentele acestea în care suntem fiecare dintre noi, ni se deschid porțile Împărăției? Dacă în ziua aceasta ești aici, este că Dumnezeu te mai iubește și mă iubește. Că și eu mă pun ca și dumneavoastră, pentru că întotdeauna spun: Doamne, ajută-mă atunci când vorbesc, să vorbesc ceea ce trăiesc. Să ne păzească Domnul, să vorbim și să nu facem. Să ne păzească Domnul. Dumnezeu să ne binecuvinteze după masa aceasta și aș vrea câteva provocări să aduc în fața dumneavoastră. Prima este aceasta: să ne pregătim, că va trebui să ne întâlnim cu Domnul. Și dacă profetul Amos, profetul Vechiului Testament, strigă și spune
Israele, pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Strigarea Domnului Iisus Hristos este să fim, să veghem, să fim gata. Dumnezeu să ne binecuvinteze în după masa aceasta. Una din întrebările care mă frământă și pe mine tot mereu și aproape în fiecare zi, când mă trezesc, mulțumesc Domnului că mi-a dat sănătate și mă întreb, Doamne, oare de ce și pentru ce mi-ai dat ziua aceasta? Aș vrea, stând aici în prezența Domnului, să ne întrebăm fiecare dintre noi, de ce ne-a mai dat Domnul ziua aceasta? Unul din prietenii mei de la Dobric, 72 de ani, a ieșit să cosească. Și doar la puțin timp a fost găsit fără viață. Stăpân peste viața noastră este Dumnezeu. Nu știu câți dintre dumneavoastră v-ați întrebat de ce Dumnezeu ne-a mai dăruit ziua aceasta. Din nou evangelizare la Deda Bistra. Din nou evangelizare în Bistra și mai răsună cuvântul lui Dumnezeu. În primul rând, în dreptul meu, spun, Dumnezeu mi-a mai dat ziua aceasta și harul acesta să pot să mai stau în prezența Lui, să-mi cer iertare înaintea Lui. Nu știu câți în ziua aceasta sunteți aici și n-ați avea pentru ce cere iertare. Eu cred că toți avem nevoie de iertarea lui Dumnezeu. Și zic, Dumnezeu să ne binecuvinteze, să știm să ne adresăm Celui ce poate să dea iertare. Singurul care poate să dea iertare este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, binecuvântat să fie numele Domnului. Și aș vrea în ziua aceasta Domnul să ne binecuvânteze pe toți. Să înțelegem că dacă Domnul ne-a mai dăruit ziua aceasta, mai avem mintea sănătoasă și putem să judecăm bine, să gândim bine, consider eu în dreptul meu că Domnul mi-a mai dăruit acest har să pot să mai cer iertare înaintea Domnului. Și zic, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Am citit acest pasaj, un pasaj cunoscut de noi creștinii, și anume acest fariseu pe nume Simon, care și-a dorit să-L aibă pe Domnul Iisus Hristos în casa lui, să pregătească o cină pentru El. Și iată că ajunge momentul acela. S-ar putea, dragilor, uneori să-L avem pe Domnul în familiile noastre, în casele noastre, și să nu ne comportăm ca atare cum trebuie să ne comportăm față de Domnul Iisus Hristos. Vedeți dumneavoastră, femeia aceasta, Biblia spune, este titlul Femeia păcătoasă, și am citit, o femeie din cetate, care simțea apăsare, simțea că nu mai poate să meargă înainte cu păcatele ei. A auzit, a înțeles că Domnul Iisus Hristos, Cel ce la Golgota a plătit pentru păcatele noastre, este în casa lui Simon. Primul lucru foarte important pe care aș vrea să-l învățăm de la această femeie este că și-a făcut curajul să treacă peste tot ceea ce s-ar fi putut spune în dreptul ei și a intrat în casă. Probabil n-a bătut la ușă, că dacă bătea la ușă după comportamentul fariseului, era refuzată de la ușă. Biblia spune că a intrat și s-a pus la picioarele Domnului și a început să plângă. Curajul acesta a fost răsplătit de Domnul Iisus Hristos. Și după masa aceasta,
Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți și să ne ajute Domnul cu adevărat, nu în modul fizic, să ne prăbușim în fața unui om. Și aș vrea Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, să atingă fiecare inimă din locul acesta și prăbușirea să fie în lăuntrul nostru. Să-i spui Domnului că ești aici și te apasă păcatele. Femeia aceasta, primul obstacol pe care putea să-l spună, nu mă duc. Simon face parte din mai mari preoți. Este omul cu legea. El știe cine sunt. Și vă întreb eu, a cunoscut, a știut Simon cine este femeia? A știut. Că în momentele când femeia se pune la picioarele Domnului și începe să plângă și cu părul capului să șteargă picioarele, Simon începe să vorbească în mintea lui. În ziua aceasta, după masa aceasta, este aici Cel ce cunoaște gândurile. Binecuvântat să fie numele Lui. El este Domnul. Binecuvântat să fie numele Lui. David spune în Psalmul 39, Doamne, Tu mă cunoști. Știi când stau jos, știi când umblu, toate gândurile, Doamne, Tu le cunoști. În după masa aceasta este aici prezent Domnul, care ne cunoaște gândurile. Binecuvântat să fie numele Lui. Și iată că Domnul Iisus Hristos citește gândul fariseului. El a gândit doar, dacă ar fi un proroc, vă dați seama cum deja îl coboară pe Domnul Iisus. Dacă ar ști cine și ce fel de femeie este cea care este la picioarele Lui, n-ar lăsa-o să se atingă de El. O, dragilor, Iisus pentru asta a venit. Cu adevărat, cei păcătoși să-și găsească iertarea păcatelor. Cei care au boli să fie vindecați, pentru că asta a fost menirea Lui, binecuvântat să fie numele Domnului. Și aș vrea după masa aceasta Dumnezeu să dea biruință fiecăruia dintre noi cu adevărat să știm că Domnul Iisus Hristos este aici și este gata să ne ierte păcatele. Binecuvântat să fie numele Domnului, dar trebuie recunoștința noi să o aducem înaintea Lui. Femeia aceasta n-a interesat-o ce va spune Simon, că vor spune la mai mari preoți, îi se va întâmpla ceva. Ea a vrut un singur lucru. A vrut să audă acest cuvânt din gura Domnului Iisus Hristos. Păcatele îți sunt iertate. Mi-a dat Dumnezeu ziua aceasta și mi-a dat Dumnezeu nouă tuturor ziua aceasta să stăm în fața Lui și să spunem, da, Doamne, suntem aici cu tot trecutul nostru, cu toate păcatele noastre și dorim să stăm înaintea Ta și să cerem iertarea Ta. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Femeia aceasta a plâns. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dacă trebuie să plângem, să o facem. Și Dumnezeu să lase harul Lui și binecuvântarea Lui peste noi. Un sfânt al Bisericii Ortodoxe spunea la un moment dat, ca să pot vedea pe Dumnezeu, îl văd atunci când curg lacrimile. Îl simt atunci când coboară lacrimile. Dumnezeu să ne binecuvinteze în ziua aceasta și să ne ajute cu adevărat să trecem peste acest obstacol care este frica. Ce vor spune, eu știu, vecinii? Ce vor spune prietenii mei? În după masa aceasta sunt aici să spun în numele Domnului că dumneatale și eu avem un suflet de mântuit și într-o zi vom da socoteală înaintea Domnului pentru sufletul nostru. Nu ne va, pe mine mă frământă mult acea expresie a evanghelistului Matei, unde vorbește despre revenirea Domnului, că doi vor fi la câmp. Unul va fi luat și unul va fi lăsat. Doi vor măcina la moară. Unul va fi luat
și altul va fi lăsat. Și merge până acolo, evanghelistul le spune, 2 vor fi în pat. Unul va fi luat și altul va fi lăsat. Aș vrea după masa aceasta să înțelegem că mântuirea este personală. Fiecare dintre noi să înțelegem că Domnul ne-a mai dăruit după masa aceasta, ziua aceasta, să ne cerem iertare înaintea Domnului și Dumnezeu să ne binecuvinteze în felul acesta, pentru că știu că suntem într-un loc ca și acesta, oricât am fi de atei, oricât am fi de nepăsător față de Dumnezeu, tot ne gândim că este rai și este iad. După masa aceasta îmi doresc, noi toți de aici, la finalul acestei seri, să ne întoarcem acasă plini de bucurie, auzind și simțind în inima noastră, iertate sunt păcatele. Și zic, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Trebuie să ne luptăm, dragilor, cu adevărat, pentru a ni se deschide împărăția lui Dumnezeu. În primul rând, să înțelegem că trebuie să cerem iertare Domnului și să ne luptăm pentru aceasta. Și zic, Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Întrebarea mea este, oare până astăzi, cât ne-am luptat cu adevărat conform ceea ce spune Domnul Iisus Hristos la Evanghelia de la Matei, la capitolul 6, auziți ce spune Mântuitorul, la capitolul 6, versetul 33, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Aș vrea să medităm în ziua aceasta căutările noastre, alergările noastre, care au fost până astăzi. Ne-am luptat cu adevărat să căutăm împărăția? Ne-am luptat cu adevărat să fim găsiți vrednici pentru a ni se deschide împărăția? Pentru că Biblia vorbește despre o categorie de oameni și auziți ce spune cuvântul Domnului în Matei, capitolul 7, de la versetul 21. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cei ce fac voia Tatălui meu care este în ceruri. Eu zic, Doamne, ajută-ne la toți cu adevărat ziua aceasta să fie o zi de oprire, de a trăi păcat în fără de lege și cu adevărat să trăim pentru Domnul. Dumnezeu să ne binecuvinteze, Dumnezeu să ne ajute cu adevărat să căutăm mai mult împărăția, pentru că noi rostim ca și creștini, cel puțin mă gândesc eu, de 3 ori pe zi. Rostim rugăciunea Tatăl nostru sau poate de mai multe ori și spunem noi, recunoaștem, Tatăl nostru care ești în ceruri și El locuiește în ceruri, binecuvântat să fie numele Lui, dar El este gata să se coboare și să-L ridice pe cel căzut. Și spunem noi, sfințească-se numele Lui, dar dacă numele Lui este sfânt, oare noi, după ce primim iertarea, care este statutul nostru de aici încolo? Este chemarea să trăim și noi în sfințenie. Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne ajute cu adevărat să ne ducem sfințirea până la capăt. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Apoi exclamăm și spunem, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Întrebarea mea este, oameni buni, dragi oameni ai lui Dumnezeu, oare suntem pregătiți pentru împărăția lui Dumnezeu? Astăzi Domnul ne mai dă harul cu adevărat să privim în Scriptură și să cerem de la Domnul acea credință mântuitoare care ne va duce în cer la Dumnezeu.
Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și auziți ce spune cuvântul lui Dumnezeu despre credință. Auziți ce spune Cartea Evrei, capitolul 11, versetul 1. Și credința este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd, nu le vedem, dar credem că într-o zi vom fi cu Domnul în împărăția Lui. Binecuvântat să fie numele Domnului. Pentru aceasta trebuie să ne luptăm. Vreau să vă mărturisesc că am crescut într-o familie penticostală, cu mulți copii. Și mereu mergeam la biserică, mergeam la adunare cu tata și cu mama și am crescut mereu cu tata de mână. El conducea cântările, slujea în biserică și aveam așa o mare siguranță că dacă se întâmplă ceva acolo unde merge tata, acolo unde merge mama, frații mei mai mari, mă duc și eu. N-aveam grijă aceasta. Dar știți ce s-a întâmplat? Viața a trecut. Am devenit adolescent și mi-am dat seama că nu mai pot să mă bazez pe credința lui tata, pe credința lui mama, care încă mai este în viață, sau pe credința fraților mei, sau a prietenilor mei. Și atunci am stat înaintea Domnului și am zis: Doamne, vreau și eu să Te cunosc. Mă uitam de multe ori la părinții mei când se rugau. Știți cum se rugau, oameni buni? Parcă l-aveau pe Domnul în fața lor. Creștinul, când nimeni nu vede nimic, el vede ceva. Știți ce spune Elifaz în capitolul 15, în acuzele pe care le aduce asupra lui Iov? Elifaz spune în versetul 12: ce înseamnă, Iov, această privire țintă a ochilor tăi? Ce înseamnă aceasta? Iov vedea ceea ce Elifaz nu vedea. Și Iov apoi în capitolul 19 exclamă: dar eu știu că răscumpărătorul meu este viu și El este Domnul Iisus Hristos. Binecuvântat să fie numele Lui! Binecuvântat să fie numele Lui! Și exclamă Iov mai departe: ochii mei îl vor vedea și nu ai altuia. Și al treilea adevăr pe care Iov îl rostește, spune El, Domnul, îmi va fi binevoitor, ca să-ți fie deschisă și să fie deschisă de plină intrarea în împărăția lui Dumnezeu, trebuie să fiu cunoscut de Domnul. În după masa aceasta, Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți și să medităm că Domnul ne-a mai dat ziua aceasta să rugăm pe Domnul să ne deschidă inima, mintea și să-L cunoaștem pe Domnul. Când te rogi, îl simți pe Domnul? Îl vezi pe Domnul? Vă spuneam, mă uitam la părinții mei de multe ori și spuneam: Doamne, dar eu nu văd nimic. Dar ei așa se roagă, ei așa plâng, ca și cum ești în brațele lor. Moise avea posibilitatea să devină prințul Egiptului, dar el avea în vedere altceva. Privirile lui și dorințele lui era spre altceva. Aș dori în ziua aceasta Dumnezeu din cerul, care prin Duhul Sfânt este prezent aici în adunare, să ne cerceteze pe toți și cu adevărat să ne atingă ochii, să-L vedem pe El. Ștefan, martirul, spune la un moment dat când pietrele se așezau peste el: văd cerul deschis și pe Fiul lui Dumnezeu stând la dreapta Tatălui. Binecuvântat să fie numele Domnului!
Dumnezeu să ne binecuvinteze după masa aceasta și să ne ajute Domnul cu adevărat, dragi oameni ai lui Dumnezeu, să căutăm mai întâi împărăția lui Dumnezeu. Din păcate, parcă luptele tot mai mult sunt pentru alte lucruri. Mulțumesc lui Dumnezeu că mai sunt oameni care cu adevărat se sacrifică pentru lucrarea lui Dumnezeu. Cu ziua aceasta, cu după masa aceasta și cu strigarea aceasta pe care Dumnezeu a strigat-o aici în Bistra, într-o zi, te vei întâlni. Mă voi întâlni pentru că eu știu, acolo unde se adună copiii Domnului, se deschide o carte de aducere aminte. Maleahi, profetul, vorbește despre această carte. Și se scrie acolo o carte de aducere aminte. Într-o zi se vor deschide acele cărți și te vei întâlni cu ziua aceasta și nu vei putea să spui, dar mie nu mi se deschide împărăția, și vei spune că n-ai auzit. Îți va sta mărturie această zi. Aș dori Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți și cu adevărat să ne luptăm să cunoaștem credința cea mântuitoare pe care Domnul Iisus Hristos ne-a adus-o. Și mă gândesc mereu la prima lucrare pe care Domnul Iisus Hristos a făcut-o la nunta din Cana Galileea. Că acolo la un moment dat a fost o criză. Și acum Nunu vine și spune la mama Domnului, uite, suntem în criză. Nu vorbești tu cu fiul tău. Și Domnul Iisus Hristos, la provocarea Mariei, spune, nu mi-a sosit încă ceasul. La insistențe, după ce este acolo o pregătire, știți ce se întâmplă? Vine și acum interesați, foarte interesant este lucrul acesta, că vin la mama Domnului și spun, da, o să vă ajute, dar voi trebuie să faceți tot ceea ce vă va spune. Și bineînțeles că Domnul Iisus Hristos rezolvă și acea situație. De aceea aș vrea încrederea noastră deplină să fie în Domnul Iisus Hristos. Că El este Cel care poate să ne ierte păcatele. El este Cel care poate cu adevărat să ne aducă viață din belșug în viețile noastre, dacă cu adevărat îl recunoaștem. Domnul Iisus Hristos la un moment dat coboară la râul Iordan și Ioan, spune Biblia, că încerca să îl oprească. Dar Domnul a spus, lasă Ioane să împlinim tot ceea ce este scris, ceea ce trebuie făcut. Dragi oameni ai lui Dumnezeu, doresc ca Dumnezeu din cerul să vă binecuvinteze și să vă ajute după masa aceasta să meditați la această provocare. De ce Dumnezeu ne-a mai dăruit ziua aceasta? Ne-a mai dăruit Domnul ziua aceasta să ne cerem iertare înaintea Domnului. Și Domnul să te binecuvinteze să o faci înaintea Domnului. Că Domnul este aici și este gata să te ierte, este gata să-ți dea iertare. Bineînțeles că oamenii, ca și Simon al nostru, fariseu, oamenii sunt gata să te privească, să te acuze, dar este foarte important ceea ce spune Domnul despre noi. Și după masa aceasta mi-aș dori, noi toți cei care suntem aici, să auzim acest cuvânt din partea Domnului: iertate sunt păcatele. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Deplin ni se va deschide împărăția lui Dumnezeu dacă vom avea această siguranță că ne sunt iertate păcatele. Dacă vom rămâne în această credință mântuitoare pe care a adus-o Domnul Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Lui, și El a spus: eu sunt calea, adevărul și viața. Doamne, ajută-ne să fim pe această cale. David se ruga la un moment dat și spunea: Doamne, dacă nu sunt pe calea cea bună, adu-mă Tu
pe calea mântuirii. Dumnezeu să ne binecuvânteze și să ne ajute cu adevărat, dacă până aici, privind în Cuvântul lui Dumnezeu și la provocarea pe care Dumnezeu a pus-o în fața noastră, dacă am căutat mai mult lucrurile care se trec, rămân. Alexandru Macedon, marele cuceritor al Imperiului Roman, au rămas uimiți soldații care erau aproape de el când le-au spus acest detaliu. Atunci când voi fi mormântat, să decupați stânga-dreapta în sicriu și mâinile să fie afară din sicriu. Au spus, da, de ce? Să spuneți oamenilor și să vadă că din tot ce am cucerit, nimic nu iau cu mine. Nimic nu duc cu mine. Încă, pentru noi, pentru cel care încă nu l-a primit pe Domnul, încă Iisus Hristos este Mântuitor, binecuvântat să fie numele Lui. De multe ori parcă strângem în pumnii noștri multe lucruri care, spunem, sunt ale noastre. Și nu-i nimic al nostru. Spunea fratele Ozan, la un moment dat, și cred că mulți ați văzut lucrul acesta, că ne lăudăm, casa mea, casa mea, casele mele alții. Și spunea fratele Ozan, noi suntem ale lor, că ne ducem noi și vin alții și plătesc facturile și plătesc cheltuielile. Aș vrea după masa aceasta, dragi oameni lui Dumnezeu, cu atâta responsabilitate spun lucrul acesta. Aș vrea să ne rugăm ca Domnul să ne ajute să căutăm mai întâi împărăția și neprihănirea Lui. Și apoi, cu adevărat, vom putea să ne bucurăm și împărăția Lui în felul acesta ni se va deschide la fiecare dintre noi. Să nu așteptăm că există și un prea târziu. La nunta fiului de împărat a ajuns momentul acela când stăpânul a vrut să-și vadă nuntașii. Și s-a dus și a intrat în odaia de nuntă și a privit. Și s-a bucurat. Și de unul și de celălalt. La un moment dat spune Biblia că a văzut pe unul care n-avea haina de nuntă. Biblia spune că omul acela a amuțit și n-a mai putut să spună nimic. Aș vrea după masa aceasta să ne rugăm și cu cuvintele pe care noi le simțim din partea Domnului, să ne rugăm ca Domnul să ne dăruiască iertare. Ca Domnul să ne ajute cu adevărat să rămânem, să descoperim, să ne luptăm, să trăim acea credință mântuitoare în Domnul Iisus Hristos. Să ne luptăm cu adevărat și să fim biruitori în lupta aceasta, căutând mai întâi împărăția lui Dumnezeu și zic Domnul să ne binecuvinteze pe fiecare dintre noi. Să ne ajute Domnul să profităm de momentele acestea. Au fost acei doi tâlhari pe cruce, unul la stânga și unul la dreapta, răstigniți lângă Domnul Iisus, și unul îl batjocorea. Dar celălalt, recunoscând, noi pe bună dreptate suntem aici, să plătim ceea ce am făcut, dar El este nedrept. Și se îndreaptă spre Domnul Iisus, după ce are dialogul cu colegul lui, și spune, Doamne, atunci când vei veni în împărăția Ta, am și eu o pretenție. Și știu că e mare. Dar știu că de pe cruce nu mă mai cobor. Dar am o pretenție atunci. Când vei veni, nu știu. M-am gândit mult. Ce l-a făcut pe acel tâlhar să-L recunoască pe Domnul Iisus? Nu știu, plânsetele femeilor care îl însoțeau, semnele care s-au întâmplat la moartea Domnului Iisus. Dar ceva
L-a făcut să creadă și îți spun atunci când vei veni în împărăția ta, pomenește-mă, adu-ți aminte și de mine. Și Domnul știți ce îi spune? Nu atunci. Astăzi vei fi cu mine în rai. Și îmi doresc după masa aceasta din tot sufletul, toți cei care suntem aici, să ne găsească Domnul vrednici de împărăția Lui. Și v-am numit eu, dragi oameni ai lui Dumnezeu care locuiți în Bistra. Am fost în primăvară, prin mai, cam Rudeni aici. Și am fost în cimitir acolo sus pe vale, undeva în stânga. Și am văzut acolo cimitirul așa de frumos aranjat. Am întâlnit și doi oameni acolo. Un profesor cu care am stat mult de vorbă de istorie, spunea că e pensionar. Și m-am minunat cât de întreținute sunt mormintele. Și am zis, Doamne, dacă oamenii aceștia îți grijuli și pentru suflet, așa cum se îngrijesc de cei care au plecat, din respect. Oamenii aceștia cu adevărat îs oameni care cu adevărat te vor întâlni pe tine. Dumnezeu să vă binecuvinteze, dragi oameni, să vă ajute Domnul cu adevărat. Așa cum pregătim lucrurile de afară, să pregătim și sufletul, pentru că într-o zi va trebui să stăm în fața Domnului. Și Domnul să ne ajute și să ne spune Domnul fiecăruia dintre noi, vino slugă bună și credincioasă. Eu zic, Doamne, ajută-ne și ne dorim să ne mai revedem și aici. Dar cel mai dor este de împărăția lui Dumnezeu. Și am o cântare care o iubesc atât de mult. O cânt mereu. Mi-e așa de dor, Iisuse, după Tine. Și ce m-am gândit într-o seară când cântam în adunare? Îmi zis, Doamne, mi-aș dori să cânt acea cântare ultima dată și să plec la Tine. Fie, eu știu. Noi așteptăm pe Domnul. Apostolul Pavel a avut atâta siguranță că îl va prinde în viață. Dar Apostolul Pavel ne-a lăsat lucruri atât de clare scrise. El întotdeauna alergarea și ținta a fost spre Domnul. Dumnezeu să vă binecuvinteze și Dumnezeu să ne ajute pe toți să găsim acea credință mântuitoare care cu adevărat ne va deschide împărăția lui Dumnezeu. Și doresc pentru toți de aici să se deschidă împărăția lui Dumnezeu. Nici în față, dragi oameni, vedeți dumneavoastră, politicienii noștri, Domnul să-i binecuvinteze. Ei ne iau după nume. Câți au fost, cât sunt. Domnul te va chema pe nume. Isaia spune despre stelele de pe cer că Domnul le cheamă pe toate pe nume. El te va chema și mă va chema într-o zi pe nume. Și mi-aș dori în ziua aceea mare și glorioasă. Mereu spunem că acum deja încep nunțile, deja unele am început, vor începe nunta, dragi creștini. Știți la ce aș vrea să vă provoace? La cea mai frumoasă și glorioasă nuntă care va fi vreodată în lumea aceasta. Mire va fi Domnul Iisus Hristos și noi vom fi mireasa Lui. Dumnezeu să vă binecuvinteze, Dumnezeu să binecuvinteze comuna aceasta, valea aceasta, cu mântuirea lui Dumnezeu. Amin. Amin. Aș dori ca grupul de la Dobric să mai cânte o cântare și apoi vom încheia slujba din această dupămasă cu o rugăciune. Și
toți sunt oameni slabi și dragi, numai unul niciodată nu m-a trădat. Iisus, Iisus, o ce nume minunat! Iisus, Iisus, prietenul adevărat! Iisus, Iisus, o ce nume minunat! Iisus, Iisus, prietenul adevărat! Ești și tu acum, așa vedeți cum la drum, că toți cei din jur sunt dau în praf și sus. O să ai dacă ai vrea, e aproape ziua ta, e Iisus Hristos, omul din Golgota. Iisus, Iisus, o ce nume minunat! Iisus, Iisus, prietenul adevărat! Iisus, Iisus, o ce nume